Episod de Minecraft Survival Games. Mi-am schimbat și skin-ul. Vom face câteva meciuri ușoare. Și cam asta e tot episodul. Știi că noi avem serie. Dar văd că nu mai merge portalurile astea. Normal, eu joc pe Apple. V-am zis, dacă vreți și voi contul, spuneți în comentarii. Măcar unul să spun. Că nu știu eu cel mai cunoscut YouTuber. Sunt și eu o piticanie. Mai e PewDiePie, o grămadă. Eu sunt piticania lui Vasile. Direct. V-am zis. Oh my god. În sfârșit. Iar verde, m-am săturat. Cât e? 1.45, nu m-am închip. Da. O mai știi și pe playerul ăla cu care jucam eu. Domestul, nu joacă. Da, v-am zis că mi-a schimbat și skin-ul. Oh my god! Uitați-vă la colțul ecranului. Vedeți pe Steve? Aici sunt cuvinte. Cred că îl vedeți. Go, green. Când încep! Nu mai pot! Oh my god. Da! Români! Da, români. Da. Da. Good luck and have fun. Ia. Oh my god. Oh my god, pantalonii de aur. Încă nu mă prea aveam eu nevoie. Bă, cea mai proastă armură, frate. Deci merde, uite-te mă cum se duc ăștia. Ăștia avem mereu și duc pe aici. Da, mă, nu pierde niciodată pe... De fapt, am pierdut și pierdut. Așa și gri și nouă roșii. Uite-te că joacă la roșu, frate. Oh my god, că joacă pe roșu. Oh my god, is cartof here. Ia text. Bă! Deci ce, s-a dus înapoi, ce? Da, uite aici. O să mă duc să-mi fac. Bă, aveam deja de aia. Need a craft. Oh my god. Nu, mă. Oh my god. Mama. Oh my god. Oh my god, suntem eu de roșii. Oh my god, l-am omorât. Oh my god. Bă, câți roșii sunt, bă. Și cred că vine pe mine. Sau nu mai are viață.
What? Unu gri, unu. My God. Ce vrei să faci? Hei. Hei. Oh my God. Oh my God. Ce gata ăla, erau singurul. Și-a câștigat ăștia roșii, că mai eram eu. Dacă erau 9 roșii, deci erau 9 roșii, deci erau, nu mă ascult, erau, uitați-vă și voi. Bă, dar erau 9 roșii, normal. Bă, ce s-a uitat la mine, deci mai eram eu, mai erau 3 gri. Erau 5 albastri, 5 verzi și mai erau 9 roșii, cu 4 mai mulți. Deci neegalitate. Oh my God, 0. Nu e nimeni aici. Hai, mă. Baby. Am special. Trei vezi? Bă, dar mi-a făcut sigărul și ai văzut că tărea o armată! O armată și venea unul care avea... Mai era... Uite, era ca asta, cred că era VIP. Louis win maybe! Shut off! Bă, nu știu de mine, smecher. Yep. Și... Oh, yeah. Bă, dar jucăm cu VIP. Da, plictiseală totală! Bă, da, mai mult, 30 secunde. Ia nu vrea să... Nu, da. Stay together and form a pack. Un pachet? Da, eu cu unul, trebuie să pic mai înainte. A fost primul care. Oh my God! Ce faci tipul ăsta? Oh my God! Oh, ce n-a rahat pe băț. Dă-mă chest plate. Bă, chest plate-ul! Fier! Albastru. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Thanks. Where is trying to? La torta. Ce nebun. The hell? Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. No, ma non così. I'm going to die. I don't have food. Ce mai bașimi? Hai mă, nu lua tot lacome! Ești un lacom. Lacomule. Oh my god. What the fuck? Eu nu văd. Da, mă, iau. Ce era? Bă, ce dum. Oh my god, cât de galece avea. Oh my god. Bă, eu păstrez doar o găleată. N-ai, bă, câte galece avea. Putea să-mi trebuia. Bă, nu trebuie, nu trebuie, nu trebuie. Do I run, please?